alte zi la un nou episod. Da, astăzi am reușit să cumpăr masculul. Uitați la acesta este. Și nu le dau prea multă mâncare. De obicei le dau cam mâncărică din aceasta. Uitați un pic. Așa. Cam așa arată mâncărica de beta, dacă nu vreți să dați viermișori. Dar indicat ar fi să le dați viermi. Eu nu le dau viermi pentru că mamei mele este scârbă de ei. Și na. Și acum aștept să-mi fac cuibul masculul. Cam așa ceva arată mâncarea. Stați un pic. Stați un pic. Vă pun un pic jos. Gata. Cam așa ceva. Le pun vreo 5 din acestea. Și cam asta e toată șmecheria. Și da, asta un pic. Scuze pentru asta. Și de aceea o să iau un prizător de telefon. Și nu știu de ce tot stă el la scoică, de obicei. Stă aici, acolo. Știți? Și stă acolo și se uită. Deci stă în scoică non-stop și nu o lasă pe femeia să intre. Femeile este aceea mai roșie. Dacă vă întrebați ce se aude, prin înapoi pipul de beta. A, lăsa, e ora care trebuie să le dau. Deci o să vă arăt cam și cât se dă. Cam așa. Cam așa ceva. Atâta le trebuie. Dacă aveți beta splendid, ar fi bine să nu le dați viermi. Așa, dar dacă aveți beta normal, puteți să le dați orice mâncare. Adică, stați un pic. Îmi cer scuze pentru muzică, dar sunt pe mamei. Gata, m-am întors. Și să vă arăt ceva. Da, stați așa. Un pic. Da, e o nebunie pentru că eu am și pisică și pește. Vă arăt acum așa acvariul mare. L-am mutat. Le-am făcut și un filtru, le-am băiat. Au scoici, alge, de toate. Am și neoni. Uitați aceia mici albaștri. Nu mi se focalizează mie, de-aia nu merge așa bine. Înțeles? Stă. Și papa.